Salutare lume! Astăzi am primit acest amplificator așa desfăcut cum îl vedeți și voi, deci am și capacul de deasupra, dar în schimb nu am șuruburile și nici butoanele de volum. Uitați aici, deci lipsesc butoanele. Așa, m-am uitat mai înainte, deci nu se cunoaște să fi fost umblat pe placă. Acum nu știu dacă e funcționabil. Uitați și voi transformatorul ăsta, deci are ieșire cu mediană 2x15V în curent alternativ. Uitați voi, transformatorul ăsta zici că e făcut manual. Uitați sârma de cupru, conexiunile. Uitați din spate de aici. Deci este vorba de un amplificator românesc Electromureș. Da, m-am uitat așa pe bord și văd că scrie în limba engleză. Deci bănuiesc că a fost o versiune făcută pentru export. Da, și butonul de pornire, deci vine tocmai de aici din spate. Tranzistorii final nu știu dacă sunt originali. Așa, deci acum am să-l bag în priză să văd dacă funcționează. Deci până la urmă am cuplat amplificatorul la boxe și la curent. Deci am măsurat rezistențele și mi dă undeva la 6 mV pe fiecare. Deci așa e reglat biasul. Acum am să-l pornesc. Deci acum am să-l pornesc. Deci uitați și voi că se poate auzi că se aude un bărâit foarte nasol. Acum mă gândesc că e de la ecranaj, din cauza că apropii mâna în zona asta. Vedeți? Am ascultat o leac de muzică pe modulul ăsta și pot să spun că are dinamică bună pe partea de bas. Așa, dar problema este că pe canalul de dreapta se aude mai încet decât canalul de stânga. Așa, deci undeva cu vreo 10 decibeli. În momentul când îl dau pe funcția mono, ambele canale se aud la fel. Dar acum nu știu de la ce, oricum văd că interferează cu telefonul. Așa, deci aici este circuitul. Deci am măsurat curentul în timpul ce am ascultat muzică cu mult bas și am observat că tensiunea nu scade chiar așa de mult, deci condensatorii ăștia de filtraj încă mai sunt buni. Dar se pare că are un brum foarte puternic. Și problema pare să fie undeva ori aici la potențiometri, ori pe cablaj. Acum trebuie să caut să văd. Deci până la urmă am găsit cauza, deci am căutat cu osciloscopul pe placă pe aici și am depistat doi condensatori. Uitați condensatorii ăștia, care scrie pe ei 4,7 microfarads, deci amândoi sunt la fel. Acum am să pun unul pe capacimetru. Uitați, am pus deja unul pe capacimetru. Uitați ce valoare îmi indică. Așa. Acum am să-l pun pe al doilea. Acum l-am pus pe al doilea. Uitați aici valoarea. Deci condensatorul ăsta își făcea treaba pentru că semnalul trecea prin el, deci nu afecta cu nimic. Așa, în schimb, celălalt condensator care arăta mai puțin, semnalul care trecea prin el era, să spun, foarte scăzut, deci s-auzea mai încet. Deci am să înlocuiesc condensatorii ăștia, am să pun tot de 4,7 microfarads. Până la urmă o trebuie să disfac potențiometrul din alte. Uitați și voi aici, deci ăsta era murdar, dar l-am curățat. Așa, uitați, pe ăsta nu l-am mai curățat, ilița asta care trebuie să o pun înapoi. Dar eu am găsit într-o cutie altele. Am să vă poate dacă am să le pun pe astea. Deci am conectat amplificatorul la rezistența de putere. Deci osciloscopul e conectat la rezistență. Uitați, deci am să dau semnal pe intrare. 400 de mV. Așa. Acum, ca să vă arăt și vouă puterea acestui amplificator. Acum să ridic aici volumul. Uitați, deci cam asta e puterea amplificatorului. Vedeți și voi. N-am să-l țin mult pentru că nu știu cât este de stabil, dar vedeți și voi ce radiatoare are aici.
Dar din ce observ eu acum în test este că nu s-a încălzit deloc. Deci pot să-l țin mai mult. Totuși observ că a început să miroasă de la rezistențele astea. Deci, da, am să pun acum și o melodie. Acum l-am conectat la boxe și la calculator. Am să dau drumul la melodie. Deci, da, așa după cum observ eu, deci ies un miros din amplificator, așa un miros din ala de seminții prăjite. Cred că mirosul ăla este cauzat de rezistențele astea de wataj de aici. Așa, dar momentan am să le las aici rezistențele. Așa, deci pot spune că nu s-o încălzit foarte tare. Bine că eu folosesc o boxă pe 16 ohmi. Așa, transformatorul îi rece, deci transformatorul ăsta nu se încălzește deloc. Uitați aici și piesele înlocuite, deci am înlocuit condensatorii ăștia de pe partea de corecție de ton. Așa, pe ăștia i-am lăsat tot aici pentru că sunt buni. Am reglat biasul și curentul de mers în gol. Am montat toate piesele înapoi aici, vedeți și voi. Aici la bord becul ăsta era ars, deci a fost pe roșu, acum i-am pus unul verde. Am apăsat funcția asta mono pentru că folosesc o singură boxă. Aici selectoarele, deci are 3 selectoare. Aici e o funcție de atenuare. Deci, na, puterea lui chiar este cea de 15W. Tensiunea de alimentare pe condensator este de 2 ori 24 de volți. Deci condensatorii ăștia de filtraj încă mai sunt buni. Aici cineva a tăiat partea asta de masă care atingea pe șasiu și a făcut o greșeală din cauza că băga brum pe boxe, ca să spun așa. O trebuie să refac partea asta de aici și să-l atașez la carcasă. Deci, uitați aici piesele pe care le-am înlocuit. Uitați și voi, deci toate piesele astea sunt devalorizate. Unele, să spun așa, au mai puțin, altele mai mult. Aici are bucata asta de cauciuc ca să nu bată capacul de deasupra în transformator. Aici chiar au făcut o treabă bună cu partea asta, cu o protejat partea de la rețea de bord și au pus întrerupătorul aici cu un prelungitor până aici în față. Dar eu, dacă era după mine, aveam să ecranez transformatorul ăsta ca să nu bârâi. Deci eu, dacă ar fi acum să pun urechea la box, chiar să audi o bâjială. Deci cu volumul dat pe 0 tot să audi ceva. Da, deci cam asta e construcția amplificatorului. Da. Deci, da, cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.